Ok, vai! Paula Selig, na! Paula Da. Selig! Paula Selig! Stai să mă duc! Stai să mă duc! Ușor, Paula, ușor! Aoleu, încet, încet! Scuză-mă! Scuză-mă, bine ai venit! Bine Hai v-am să te întorc găsit. așa cu fața către marele public. Uitați-vă, doamnelor și domnilor! Bună ziua, Paula bună ziua. Selig, mai frumoasă ca niciodată, pentru că, O să te bineînțeles, pup? bineînțeles, mua, și mua, pe Antoniu să nu-l pupe, are barbă, Să dar rămână tot acolo. constativ, Ba da, să știi, ba da, ba ca da. să nu-i cadă în mâncare, zice el. Paula, Da. foarte bine aveți, vorbesc serios, Mulțumesc, foarte bine, la fel. foarte frumoasă, aplauze, vă rog frumos pentru Paula, pentru că ea are un invitat și o las pe ea să-l prezinte. Paula n-a venit singură, a venit cu un invitat din străinătate. Wow. Un invitat deosebit și în aplauzele dumneavoastră, doamnelor și domnilor, și mai ales domnișoarelor, Domnișoarelor. Alexander Rybak. Alexander Rybak. Alexander, welcome. Welcome, nice to see you. Vezi, mă, Antonio? Vezi? Hello! Vezi cum e treaba la noi? Ia uite ce frumos. Să știi că îmi place foarte mult melodia asta. Ce îți place foarte mult? Acum ai Îmi început place să-ți place nebunie. foarte mult melodia asta. Bineînțeles. Dar melodia următoare nu-ți place? Pentru că intră în scenă Gelu Voicu! Da? Aoleu! Ia uzi baică, ia uzi daică! Că eu mă însor și le las. Hai mă, cum adică mă însor și le las? Vino încoace! Vino încoace! Pe Paula o știi, da, uite, mă duc eu așa pe aici. Mă apuc de muzică populară, Antonio, pe cuvântul meu, nu mai țin. Dar stă bine, să știi. Dar stai bine, nu? Și cum e că da, ți-am dat un inel în muzica Hai că au populară. tot cântat atâția cu Alta. inelul, cu astea. Ce face el? Bine, Pe asta foarte, se vede foarte pe tine, bine, arăți bucuros, foarte bine. așa, bucuros pentru că suntem în vremea anunților și să vedeți ce momente muncim, nu întărești am pregătit Deci eu cu asta faci taraful tu, lăutare Vara. din Telorman în Asta emisiunea faci. voastră. Da, Dragii mei, vă invit, please, take a seat. Vă invit pe canapele aici. Că v-am tot ținut așa în picioare și mi-am adus aminte că Antonio astăzi, având un invitat din străinătate, Pregătim ar trebui ceva- să faci și tu ceva așa, Bineînțeles. international. Nu, pregătim ceva tipic românești. Inter- Adică să le dăm semănanca ceva din cultura populară românească. Așa, și cam ce-ar fi asta? Tortellini cu carne cu sosă la sorrentina. Ai înțeles? Din cultura tradițională românească, tortellini Cu carne, cu sos la sorrentina. Ieși, vai, via, vai. plecat. Signor Gelu, stiamo in piena vara, ăsta, cum se spune vara? Așa se vorbește, bravo. la noi la tortellini îi spune un pic de mămălig, așa, o tocană dintre aia. După Valea Dunării. Exact. Deci, fiind în plină vară, te gândești la vacanță sau la anunț, botezuri, tilai și alte Noi la mare? vacanțele știi foarte bine. Nu prea Vacanțele le le avem, o să vină vremea și Ce vremurile și pentru vacanțe. înțeles. Deocamdată înțeles. alergăm și alergăm cu drag și împreună cu taraful lăutare din Telorman și cu ansamblu Burnasu din Alexandria, cu dansatorii ansamblului Burnasu, lucrăm și încercăm să facem de fiecare dată cât un alt fel de proiect. Și pentru faptul că aveți un vreau invitat să special, zic, da. am pregătit în această emisiune două momente speciale care țin așa mai de prezentarea Ca să ne lăudăm și noi, nu? tradiției Cu zonale. tradițiile noastre, cu, Exact. să vadă și Alexander cum e la noi aici. Opa, look, Alexander. Look, just look what's happening here. Look, îi spun să se uite, doamnelor și domnilor, this is Gelu Voicu. He's some kind of, how should I say, magician, yes, magician of the flute, magician. Please, Mr. Gelu Voicu, the National Eurovision. Thank you, please. Doamnelor și domnilor, Gelu Voicu!
m-am prins acum. Eu m-am prins. Împreună cu dansatorii ansamblului Burnasu din Alexandria, coregrafele lui Rucu și taraful lăutarii din Telorman. Deci tu ești un fel de Jimi Hendrix al fluierului românesc. Ești tare rău de tot pe cuvântul meu. Deocamdată sunt înalt. Ia să țin microfon să-l omorâm pe Alexander acum. Alexander, please, just watch. Just watch. If you want to come in with your violin, it's no problem. We're ready. We're ready. This guy is gonna do it right now. Auzi, știi la ce mă gândeam? Nu vrei tu într-un an să te ambiționezi, într-un an așa, să-ți vină pandaliile și să ne faci de râs și să ne faci de râs pe noi românii și să câștigi Eurovizionul? Că eu te-aș trimite la Eurovision mâine, vorbesc serios, cu toată gașca asta, și nu da alta, că câștigăm așa la pas, adică nici mai știu ce să voteze când te văd. Fii atent că am și babe tinere eu până la urmă. Știu și cu casca. Și cu casca? Cu casca știu și eu să fiu mai bine. Atențiune, opa, attention! Tu începi și el intră cu voi. Atenție! Yeah! Vrei să plâng? You can cry if you want to. Staccato. Ce frumos, ce frumos. Și așa să... Beautiful. Deci, cam știe, nu? Great, great, great. E român, vă spun eu. Ăsta micul e român de-al nostru. Doamnelor și domnilor, mai stai un pic, mai stau. Țin brandul, acum. Aoleu, și mama mea! Mai când era cu mine grea Și lunea! Așa juca tatăl meu. Mai când era și el flăcău. Hop, și așa! Aplauze, doamnelor și domnilor! Alexander și cu Gelu. Alexander, you got yourself a contract. Eu zic că ar trebui să facă trupă, eu pe cuvântul meu. Next time, you should be singing together. Trebuie să cântați împreună and you go back to the Eurovision contest and win it for They the should second join time. Paula and me. Yeah. Or we should join them. Yes, with Paula, with Gelu, with everybody. Gata, ăsta e Revelionul, era să zici. Eurovisionul e al nostru. Aplauze, vă rog, pentru Gelu și am și eu un cadou pentru Gelu, pentru că suntem mândri de tine, un mini sejur la mare, în Eforie Nord. Da, uite ce se bucură. Vai, să rămână, haideți. Cred că, da. În Eforie Nord, vă spun de pe acum, Eforie Nord, Hotel Europa, 3 nopți pentru 2 persoane. 2 persoane. 3 nopți, asta spun și eu. La Hotelul Europa, cu demi-pensiune, mulțumim Hotelul Europa din Eforie Nord. Mulțumesc foarte mult. Așa. Ia loc, te rog frumos, acum trebuie să... Mamă, mai cântam o strofă dacă știam când ai sejurul ăsta. Nu mai iau de tine, Doamne ferește, Doamne ferește. În ultimul timp văd că ești așa implicată foarte des în duete. Știu că ai avut un duet cu Răzvan Fodor de curând. Da. Ai un proiect cu Alexander Rybak. Da, e o mare bucurie să pot să lucrez cu Spune-și el. mie, pe ce criterii îți alegi colaboratori? Hai, spune-mi acum. Să știi că s-a întâmplat de multe ori ca ei să mă aleagă pe mine și eu să răspund cu bucurie. Ei să mă aleagă pe mine. Da. Cum a fost cazul acesta? Alexander Rybak, ca reprezentant al Norvegiei, a câștigat Eurovision 2009. Tu ai participat cu Ovi la finala Eurovision 2010. Atunci v-ați cunoscut la Oslo? Yes. Well, the first time in Yeah, the Oslo. first time. În Oslo s-au cunoscut, doamnelor și domnilor, And dacă I was cumva... really amazed by the big voice. El a fost foarte and impresionat de vocea Paulei. Yeah, and Și she eu aș actually adăuga și de frumusețea ei, really dar asta knows vă how spun to eu play. așa. She knows how to play the piano really well. And
it's nice to work with musicians, not only artists. El tot îi dă cu pianul, că ea cântă bine cu pianul, dar eu zic că îi place foarte mult de Paula. Dar în fine, ea e căsătorită. Did you tell him that you are married? In the meantime, unfortunately... Nu e nimic, mergem mai departe. Ok, no problem. But I Okay. felt in love with the voice. With the voice. Yeah. Me too. Yeah. S-a îndrăgostit de vocea ei. E normal, it's normal. Paula, what would you like to sing today? Adică, dacă toți suntem internaționali. Să-l întrebăm pe Radu, soțul meu, care face sunetul. Radu, grijă mare, da? Grijă mare, te rog frumos, ochii pe ea merge la pian, cântă, dar tu ce cânti? Eu am să cânt Timpul. Paula Selling, doamnelor și domnilor, sub atenta privirea soțului și a noastră, bineînțeles, aplauze, vă rog frumos, pentru Paula. Paula Selling, doamnelor și domnilor, și noi am vrea să dăm timpul înapoi. Foarte frumoasă piesa, foarte frumoasă interpretarea, foarte frumoasă solista, ce să mai discutăm. Paula, să știi că avem și noi un cadou pentru tine. Asta nu pentru că ai cântat superb, dar chiar cu toată dragostea vreau să-ți ofer de la Yves Rocher, produse cosmetice. Mulțumim, Yves Rocher, pentru acest cadou. Dar nu era nevoie de momentul ăsta. Aoleu! Real slow. Dați-mi mie dacă vă... Your shoes? No. I'll take off your shoes. Take off your dress. Dar nu pa lui. No. Yes. Doamne, au! Mai dă o dată acum. Hai că începe să-mi placă emisiunea asta. Do you feel well, Alexander? Yes, I think this is a children's show. Zice că cred că e un show pentru copii. Yes, Definitely. for little children. Yeah. Yes, you're right. But would you like to be in a hospital with two nurses like this? Romanian nurses, definitely. Care vrea să fie într-un spital cu Because două in Norway, asistente? you know, in Norway we are much more conservative. I was just aroused because she was showing her leg here. And then it was more and sunt more. mai conservatori. Yeah. A roșit numai când i-a văzut glezna fetei. This is what happens in Norway. Yes. You should come to Romania, please. I'm already here. L-am zis că ar trebui să vin în România, că eu sunt deja aici. Da, doamnelor și domnilor, Alexander este cântăret, compozitor, actor, violonist și pianist norvegian, originar din Belarus. Acum o să-l întreb cum i-a influențat cariera câștigarea finalei Eurovision din 2009 cu piesa Fairdale și cu un record de punctaj de 387 de puncte. It didn't influence me as an artist because I was writing different kind of music before and I'm writing music now. A spus că nu l-a influențat pentru că era și înainte compozitor, compunea cântece, asta făcea și înainte, asta face și acum. But it influenced my career, you can say, because now it's so easy to travel around Europe Aha, and the world. i-a influențat însă cariera pentru că acum e atât de ușor să călătorească prin toată Europa. Mm-hmm. And this is always the highlight to come to Romania because it's just crazy. Și a zis că până la urmă punctul forte, punctul maxim este că a venit în România pentru că e crazy. Adică în România e nebunie în România, da? Să înțelegem și noi ce se întâmplă în România. O să-l întreb acum, a fost invitat să cânte anul acesta pe scena Eurovisionului la Baku. In the semifinals, I was the And you middle saw the winner, Loreen. Did you like her? Yes, I voted for her actually, and the grandmothers, babushkas. I-au plăcut bunicuțele din Rusia și i-a plăcut, bineînțeles, Loreen, câștigătoarea Eurovisionului de anul acesta. And what would you like to sing for us right now? I have only one song, really. One song. No, but let's start with the song everybody knows, hopefully by now. Fairy Tale. But is it possible to? I don't know.
Is it possible to have those girls dancing? Of course. Say yes. Of course, Yeah. of course. Wow. M-a întrebat dacă pot fetele să danseze. Yes. Of course, we have the girls Not for that you. girl. No, not him. Okay, the girl. Hello. Okay, the girl. Vrea Yeah, să cânte him. piesa Fairy Tale, dar cu fetele noastre în spatele lui. So everybody wants to dance, yes? Everybody wants to dance. Ok, Alexander Rybak, doamnelor și domnilor, aplauze, vă rog frumos, Fairy Tale. Wohoho! Alexander Rybak! Rybak! Uite-mă ce face România, vezi din om. Ui, vine omul liniștit în România și pleacă așa. Congratulations! Felicitări! Extraordinar, Alexander Rybak, pe merit a câștigat acest concurs. Acum ne dăm seama și ne pare atât de bine că este aici în această duminică alături de noi, iar doamnelor și domnilor, Should have this shirt in or out? as you wish. It's no problem. Here in Romania we have special rules. Mă întreabă dacă să-și bage cămașa înăuntru sau să o lase afară. I-am spus că noi avem reguli largi aici. Somebody tells me, take it off. Just take it off. Și că să scoată, să dea jos cămașa. Nu? Ba da, uite. Too much hair. Too much hair. Zice că e foarte păros. Săracul și iese deodată like a bear, ca un urs. Am un banc cu ursule, apropo de chestia asta, că Antonio mi-a adus aminte, dar o las pe Paula să ne spună. Deci piesa se numește I'll Show You. I'll show you. Da, a scris-o el. Așa. E o piesă de dragoste, poate chiar un fel de iubire și nu chiar ură, că e prea mult spus, dar doi iubiți, da. așa, și I'll show you, să-ți arăt Exact. ce Dar în final e de dragoste. final e de dragoste. Yeah, it's not also. It's more like you can do whatever you want to me, but I will show you that I still have love inside of me. Ce Este despre frumos, și că faptul poți să faci ce vrei cu mine. Poți să faci ce vrei, dar eu la final am să-ți arăt că totuși te iubesc. Am înțeles. Și încă o întrebare și vă las să cântați. V-ați gândit vreodată să mergeți împreună la Eurovision? Nu? Romania is one of the most important countries in Eurovision. So now that we are here, it's like You can we are go in the and middle of Eurovision win for now. both countries. Right. Puteți să vă duceți să câștigați și pentru Norvegia și pentru România, că noi nu ne supărăm Yeah. să împărțim acolo. He said It's a that- strange union, You can yes. share. Am să vă invit să cântați acum piesa. Please sing us the song. Aplauze, vă rog frumos, pentru un cuplu superb în muzică. Paula Selling și Alexander Rybak. Just ain't right. You treat me with your silky gloves. We talk about everything except for love. I sense perfume from the night before. I pray that someday you will cheat no more. And you have caused my heart to bleed. Still, you're the only one I need. And I know that you don't care. Yet I won't let you go anywhere. Leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, 'cause I'll show you tonight that I still love you. You will leave me, deceive me, and find someone new. But it's alright, 'cause I'll show you tonight that I still love you. Paula Selling și Alexander Rybak. Da, doamnelor și domnilor, începe să-mi pare rău că am aruncat vioara cât am putut de departe când eram mic și uite, n-am studiat, vezi ce înseamnă, vezi? Bine că ați reușit voi însă să o faceți și ați făcut-o foarte bine. Iar acum stau și mă întreb, gelule,
Ca să impresionăm acum. Să încingem luneasca, păi și să jucăm mireasa. Să ieșim în fața curții și să pornim ora anunții. Să trăiască nașii mari, mă, că sunt mândri gospodari. Socri mari și socri mici, Cu toți sunt vesele aici. asta-i nuntă, nu e glumă, tot omul cu voie bună. S-a adunat lume multă, ca așa-i fraților la nuntă. Asta-i nuntă, nu e glumă, tot omul cu voie bună. S-a adunat lume multă, ca așa-i fraților la nuntă. Aplauze, vă rog frumos, pentru acest moment unic prezentat de Gelu Voicu. Paula și Alexander au primit niște cadouri tradiționale. This is a gift for you and for Paula. Yes, please take them and this also. Și Pune-l să guste un pic, te rog. Să guste? Da, păi nu e playback, mă, nu. Asta nu e playback, e pe bune aici, e plin cu ceva? Am stat la țavă. Oh, am you stat la have to țavă. taste this. This is a traditional Romanian. Not on television. But But I'm wondering, it's water. do you always forget the bride and the groom that fast? Și că așa de repede uitați like- de mire și de mireasă, îi lăsați așa, gata, și că s-a terminat abia nunta. de aici. Și So acolo did you say yes? Și că a spus da și gata, Yes? gata, Okay, plecăm and you acasă. said yes? No, urmează Congratulations. we usually 3 days. We Okay. dance And then you we- say yes. And then she says yes, and then he goes to the army and he dies. Okay. No, No. And also, and the next thing, it's very nice to have the Christmas tree there because then you don't need to. It's a Norwegian Christmas Yeah, tree. you don't E need un to. brăduleț norvegian. Special for you. Special because it costs a lot of money to make a Norwegian, wedding, yes, and here you no, don't we you don't steal need to it. spend Here in many Romania, money. we just steal it and it's okay. No, eu tot încerc să-i spun prostii. I-am spus că, deși el crede că e Crăciun și nuntă în același timp, nu e așa și că acest brăduleț este un brăduleț norvegian, la ei costă foarte mult, la noi i-am spus că îl luăm singur din păduri, îl tăiem, îl hăcuim și nu costă nimica la noi, la români. Rămâneți Nașule, acum cu noi. Da, nașule, nu eu lăsa. beau, eu să fiu al naibii, dar Ia asta vezi cade finul, dacă ia da. vezi finul. Many children. Take it. Poți să o iei tu. Go on. It's great. In Norway, it's very cold in the winter. I'll E foarte celebrate frig. tonight, wedding and Christmas and birthday and Ok, everything. deci în seara asta se pune pe băut și până la Crăciun, gata. E terminat. Ok. Please sit down, please. Mulțumesc din suflet. Mulțumim din suflet. Dar mie de ce mi-ați dat chestia asta galbenă? Spune și mie, Gelule. Ca la nașul mare. Deci, eu sunt nașul mare? La o nuntă, la cei mai importanți invitați, Așa. prezenți la nunta respectivă, cei mai importanți nuntași, cum se spune la noi, stai să nu trec așa cu rog, te spatele rog. în fața camerei, Așa? li se dau daruri alese. Daruri Ai o alese. maramă foarte valoroasă, să o pui acasă să-ți aduci aminte de Teleorman. Cum să nu mi-aduc aminte eu de Teleorman? Toată viața mea e legată de Teleorman. Ce să fac? Și ea lui este la fel? Da, e cămașă tradițională, brâu tradițional, țesut în 4 ițe, totul e lucrat manual, Trebuie la să-i fel, arăți. la fel ca și răchia. Am înțeles. Aplauze, doamnelor și domnilor. Să facem cumva să-l convingem să mai cânte încă o dată acum în emisiunea de Nu-ți Serelesc. Te-aș pune pe tine să-l prezinți, dar acum mie să nu se sperie. Auzi. Da. Muncește! Să muncesc eu, da? Am muncit o Îți viață mulțumesc, întreagă. Îți mulțumesc. Please, Alexander, can you sing another song for us? Yeah, sure. My pleasure. I'm just thinking. I love you more and more now, although I don't understand you when you speak Romanian. But A zis că iubește din în ce mai mult Octavian, deși nu înțelege foarte bine ce spune. I also think that you're a very cool guy, right? And you have introduced me like 3 times already. Yep. So maybe I could have the honor and you could introduce me. My name is Alexander Rybak. Uite, vezi, îl roagă pe Octavian Yeah. să-l prezinte pe Alexander Rybak în momentul În următor. Norvegia. Din Norvegia, da? Doamnelor și domnilor, eu sunt Dan Bitman la emisiunea Dănuț SRL Și eu, Octavian Ursulescu, aici din spate, mă văd așa. și la rugămintea lui Octavian Ursulescu, care mi-a fost ca un tată în prezentare, m-a învățat Așa tot ce este, știu. așa este. Vă propun să-l ascultăm pe cel care vine din Norvegia,
ca și Ovi, s-a stabilit în Norvegia, s-a născut în altă țară, în Belarus, talentat cu vioara. Cum e cu vioara? Bun, nu? Foarte, e foarte. bun. Le-am întrebat pe fete. Hai, amândoi odată la microfon să strigăm așa. Doamnelor și domnilor, Domnilor, Alexander Rybak! Okay, so just sing with me. Are you ready? Hi, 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 and. Okay, then we're ready, I guess. Alexander Rybak, doamnelor și domnilor! Octavian Ursulescu, Gelu Voicu, Amadeus și Paula Selling. Ce să mai vorbesc de Antonio Passarelli și fetele noastre. Mulțumim din suflet pentru această duminică extraordinară. Pe duminica viitoare, la revedere!